Bună ziua, mă numesc Ioana și astăzi o să facem un unboxing de la Oriflame. Am desfăcut cutia, am primit două cutii. În cealaltă cutie a fost decât parfumul Eclat Nuit. Am schimbat inimioarele și am mai plătit încă 25 de lei. O să văd dacă îmi place, o să-l păstrez, dacă nu o să-l vând. Bun, și să începem la comandă. Am avut pe comandă o perie din aceasta pentru bucle, descurcarea părului. Bun, următoarea, o perie din aceasta pentru breton. Mai departe am avut o pensetă din aceasta pe comandă. Taxa de transport am înlocuit-o cu Amber Elixir, cremă de corp. Nu știu ce o să fac cu ea, o să păstrez pentru mine sau o să vând. Un ulei pentru puncte negre din gama Love Naturals. Un spray Giordani Gold pe comandă. Un gel de duș tot pe comandă cu căpșune la 250 de mililitri. O să scot factura că nu cred că interesează pe nimeni. Bun. Am primit o monstră de la noul parfum, sper să focalizeze, care se lansează în următorul catalog. Așa. Un deodorant spray Activel. Un săpun, a fost la ofertă doar cu 30 de lei în loc de 35, Essence Go cu vanilie. Și acesta este noul catalog. Parfumul acesta o să se lanseze în catalogul următor. Acesta a fost unboxing-ul meu. La revedere!